Bine ați venit la review-uri cu Andrei și astăzi vom prezenta MateBook D15, care este un laptop special făcut pentru studenți, corporatiști sau jurnaliști. Modelul primit la test are 15,6 inch și se remarcă printr-un design foarte interesant. Carcasa este din aluminiu și din acest motiv este un laptop foarte ușor, cântărit de 1,53 kg, care este o greutate foarte bună pentru această dimensiune de ecran. Ecranul certificat TÜV Rheinland reduce semnificativ lumina albastră care afectează ochii pentru a vă asigura plăcerea de vizionare. Se remarcă și webcam-ul care este de tip pop-up, fiind ascuns sub una dintre taste. Tastatura este ergonomică, foarte bună pentru cei care au mult de scris. Laptopul vine cu un încărcător de 65 de W cu mufe USB tip C compact. Astfel puteți încărca pe drum. Bateria laptopului se încarcă la 53% în doar jumătate de oră. De asemenea, acceptă încărcare rapidă și transfer de date pentru telefonul dumneavoastră. Laptopul este înzestrat cu un Ryzen 3500U și o placă video Radeon Vega 8. Memoria este de 8 GB RAM, dar 1 GB este partajat cu placa video. Nu este un laptop de gaming și în consecință performanțele sunt în categoria Office. Laptopul a realizat 8963 de puncte în testul 3D Mark și 3684 în PC Mark. În PS Mark Performance Test a obținut 3118 puncte. Calitatea sunetului este foarte bună. Huawei Share este o facilitate interesantă de partajare a telefonelor Huawei cu laptopul. Din păcate avem în acest moment telefoane personale doar cu Android 2 și n-am putut testa efectiv. Facilitatea este disponibilă început cu Android 9 sau Emotion UI 9. Cu o simplă atingere, smartphone-ul și Huawei MateBook se vor transforma într-un dispozitiv unic, chiar și fără conexiune la internet. Ecranul telefonului apare pe laptop, ceea ce vă permite să glisați și să fixați fișiere de pe unul pe celălalt și să editați fișierele pe laptop în timp ce schimbați mesaje cu colegii pe telefon, folosind aceeași tastatură și același mouse. Această colaborare între dispozitive va ușura viața și munca. Interesant este și software-ul PC Manager, care dispune de o interfață simplă pentru conectarea la telefon și actualizarea driverelor. Concluzia fiind, considerând că laptopul are un raport preț foarte bun, chiar excelent, prețul fiind în momentul actual 2899 de lei pe Altex, site fiind consultat pe data de 8 martie 2020. De asemenea, acesta venind la promoție și cu un smartwatch GT cu valoare de achiziție de aproximativ 649 de lei. Cred că prețul este foarte bun pentru această categorie de performanțe. Laptopul nu este dedicat gamerilor, dar este ideal pentru office, chiar și pentru editare foto-video, pentru vlogger și jurnaliști online.